Aha. Andiamo là dove si vede. Ma gli fanno sotto la ciò. Attacca. Iar. Că l-a ținut în echilibru ca și... Dar nici nu l-a cuplat. El nu a cuplat fața. Da, aici sta. Să nu rupe spare aici la oamenii ăștia. Gata. Hai, bă, mai go! Grista pe spate, hai, hai. A, bugăt.